Thanks for being with us here on World News on CNN. The Romanian phenomenon, the consolidation of the democratic evolution of our society. I can be what I want to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. I can be what I want to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. McDonald's, Michael, Notorious B.I.G., George Bush, Coca-Cola și MTV, Hollywood, Mike Tyson, Irak, 11 septembrie, ce dezastru, păcat, FBI, CIA, hamburger, hot dog, Bill Gates, Windows, Microsoft. Acum nu te mai duci la muncă, te duci la job. Mai de mult zicea Adidas la picioare de port. Chillman, Janis, English, no. Nu mai avem cartiere nașpa, avem ghetto. Rapperii au flow, sunt underground, yo. Totul este cool, nimic nu e mișto. Femeile o arăt glam, bărbații mai mult lemn. Nu ar mereu pe whisky și fac o Superman. Trebuie să fii în trend, altfel nu e de glumă. Is this the life? Nu sună așa bine în română. What I wanted to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. I can be what I wanted to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. Nadia Comăneci, Siriac, Ceaușescu, Hagi, Dracula și cam atât știu restul. Băgăm kebab, dar pe urmă mergem la fitness. Nu-i bai, oricum totul e invers. Televiziunile fac rating, avem DJ. Vorbim engleză de când ne naștem, băi. Copiii nu mai vor să fie Jackie Chan, se joacă Counter-Strike și vor să fie star. La casa de discuri mi se vorbește de sound. Trebuie să fie mai catchy, fă ceva gen Tupac. Dacă nu-i gen aia, atunci nu are airplay. De parcă am câștigat dolari și nu în lei grey. Undeva în Balcan sună man